să vorbim despre Libertagia. Libertagia este o empresă care este situată în Portugalia. Are sediul în Lisabona și are un birou unde se poate prezenta orice persoană pentru a-l vizita, pentru a pune întrebări și așa mai departe. Mă scuzați că sunt puțin emoționat acum, sunt și puțin răcită și vorbesc răgușit. Deci, făcând parte din această companie, avem foarte multe de câștigat. Este o companie de 12 stele, care este deschisă în toată lumea. Folosește unul dintre cele mai mari servere din lume, Amazon S3. Are un suport în mai multe limbi. Mai mult de 70% din venituri sunt pentru afiliați. Are formare în conformitatea internațională și este o afacere pentru 3 tipuri de întreprinzători. O să o spun un pic mai repede pentru că am așteptat atât cu jumătate de oră și să trecem peste aceste amănunte, ca să ne centrăm în ceea ce este mai important. Deci, așa cum vă spuneam, deci aici poți deveni promotor de vânzări, publicist online, preparator de echipă, pentru care anumite produse de vânzare și acestea o să vi le explic. Avem Click Plus. Ce înseamnă acesta? Este un pachet special pentru cei care vor să-și poziționeze pagina. De exemplu, dacă chiar tu, ca persoană care ești afiliat la Libertagia, vrei să-ți poziționezi o altă afacere pe care tu o ai această posibilitate de a cumpăra acest pachet. Poți să-l cumperi cu $50 sau cu $100. Deci în funcție de ceea ce tu vrei să faci. Avem BoxPlus, care este o stocare în nod, are un spațiu imens. Este un spațiu unde se pot stoca informații personale și ale societății tale sau iarăși îl poți vinde, de exemplu, și pentru aceasta ai un procentaj din vânzare. Avem GeoGIF-ul, care este o tombolă online, unde se pot câștiga de la telefoane mobile, un calculator, televizor, mașină, casă și așa mai departe. Livebox este, deci, pentru noi, pentru toți care intrăm în această afacere, este un spațiu gratuit. Acolo poți avea apeluri, poți vorbi cu mai multe persoane, deci este un fel de, mă scuzați un pic, rețea socială, de exemplu. Deci acolo avem absolut tot. Ați observat că dacă vrem să trimitem un mesaj dintr-un e-mail de undeva, mergem și deschidem o altă pagină. Dacă intrăm în Facebook, deschidem iarăși o pagină. Aici le avem pe toate în același loc. Este un beneficiu foarte important pentru noi. Acesta este gratuit și va fi pentru toată lumea. Și va fi oricând. Mai avem cashback. Deci în funcție de cutia pe care o avem dobândită, cutia sau pachetul, dacă suntem bruz avem un 10% și vizionarul 50%. De exemplu, dacă vindem un Click Plus la cineva, de aici se acumulează aceste procentaje. Deci alte promovări mai sunt. De exemplu, la vânzări este foarte, foarte important, că sunt multe de câștigat. Promotorul junior depinde de vânzările pe care le ai într-o săptămână. De exemplu, dacă tu acumulezi vânzări de $600 într-o săptămână, timp de o lună de zile, vei deveni promotor junior și vei avea de câștigat un telefon. Dacă ești promotor superior, vei vinde și mai mult și vei avea de câștigat un ultrabook, apoi promotor executiv, vei câștiga o mașină, promotor master, vei câștiga o diplomă de promotor master plus o zilă.
și văd că are și piscină. Ce ne interesează pe noi este cum intrăm și pachetul bronz, la ce se referă. Deci pachetul bronz, în momentul când tu te-ai înregistrat deja ai 10 GB de spațiu liber, unde îți poți depozita fotografii, arhive, filme, video și așa mai departe. Deci acest pachet este gratis și va fi mereu. Ce voi obține din acest pachet? De avea un spațiu unor și bani de câștigat în fiecare zi. Deci aceasta o să o vorbim pe scurt și apoi trecem la amănunte despre acest pachet, pentru că mulți dintre noi poate nu sunt sau poate sunt la început și încă nu am înțeles despre ce este vorba. Avem de câștigat site-ul acela personal, care este LiveInBox, pentru publicitate și pentru ceea ce vrem să folosim. Avem comisioane variabile din vânzări și publicitate, deci sunt mai multe avantaje, nu avem doar publicitate din publicitate ca să câștigăm, avem și din vânzări. Avem 10% cashback din cumpărare de produse, despre care am vorbit mai înainte. Acestea sunt beneficiile personale. Beneficiile de echipă, pentru echipa pe care o avem, sunt, de exemplu, avem $40 pe care îi transformăm în cumpărături. Acești $40 merg într-o pușculiță, să o spunem așa ca să înțeleagă, și de acolo putem să cumpărăm orice produs din interiorul empresei, a companiei. Mă scuzați că vorbesc între spaniolă și română. Deci orice produs din interior. Acești bani nu sunt pierduți pentru că multă lume se întreabă unde se duc și de ce îi ia. Deci acești bani nu se duc la companie, ci sunt ai noștri ca să cumpărăm produse. Despre acesta o să vă mai spun și în pagina cealaltă. Avem 15% bonus de echipă și conducere, 1% din câștiguri variabile din publicitate până la 6 generație, deci pentru cei care avem în echipă și până la 6 generație. 1% bonusuri pentru vânzare de produse lunare până la 6 generații. Avem foarte, foarte multe beneficii. Fiindcă se vorbește de echipă, aici se specifică mai mult. De ce este importantă echipa și cum să facem echipă? Înainte de a intra în amănuntele pe care le vedeți aici, haideți să începem cum să facem echipa și de ce este importantă. Pentru că, de exemplu, noi dacă am ajuns aici, am ajuns pentru că vrem ceva mai mult. Nu mai vrem să fim salariați, ci vrem să lucrăm pe cont propriu, dar asta durează. Aici avem șansa de a ne face afacerea noastră și este gratuită. Asta este cea mai mare șansă, pentru că sunt foarte multe marketinguri în red și trebuie să plătești. Deci aici nu îți cere absolut nimic. Nu este gratuit și tu, prin munca ta și prin munca echipei, vei obține și vei ajunge acolo unde vrei. Deci câștigurile le vei face tu. Cum să facem echipă? Să dăm un exemplu. Deci tu ai surori sau ai frați, ai pe mama și pe tata care ei nu lucrează, știu că nu lucrează, nu știu să lucreze în internet, dar poți să-i asociezi și tu să le faci acele teme în fiecare zi. Și de la fiecare persoană vei avea de câștigat, pentru că empresa îți va plăti 1% de la fiecare persoană dacă ești bronz. Apoi procentele cresc în funcție de cutia pe care o ai. De exemplu, avem aici 20 de persoane și avem 4 linii. Pentru că noi ne facem aceste teme pe zi, avem de câștigat $3. Avem 1% bonusuri reziduale de la echipă, care sunt $12. 1% bonusuri de activare, care sunt $8. Deci, haideți să luăm seama. Tu ești aici sus și deja ai băgat 3 persoane. De la aceste 3 persoane, deja ai $3. 60 de cenți pentru reziduale și 40 de cenți pentru activarea lui lunară. De la fiecare persoană. Deci, automat avem de câștigat încă $3. În rândul al doilea, avem încă 5 persoane, încă $5.
Și așa mai departe până jos, până la toate generațiile. Deci aici sunt doar 4 generații. Deci noi avem de câștigat până la a 6 generații. Deci avem un exemplu, uitați-vă aici în dreapta mea, probabil și la noastră apare așa sau în stânga. Avem așa, temele pe care noi le realizăm pe lună. Deci avem un venit de $60. Dintre care activarea mensuală de care am vorbit mai devreme este $40, care va rămâne acolo în pușculiță și de acolo vom putea cumpăra pachetele pe care noi le dorim sau alte produse pe care le are compania, pentru că sunt mai multe produse de cumpărat. Vom rămâne cu $20 disponibili. Câștigurile de la echipă ne va aduce $12. Salariul care ne va rămâne sau soldul care ne va rămâne este de $48, care este captiv. Total câștig pe lună este de $80. Deci $80 cu doar 20 de persoane. Și vedeți că nu fiecare a băgat mai multe. Deci dacă fiecare ar băgat pe 3 persoane, ar fi venitul și mai mare. Și asta fiind numai bronz. Deci bronzul poate să câștige foarte mult în funcție de echipa care o are. Echipa este foarte importantă. Și aș vrea să vă mai adaug la echipă. Deci nu contează câte persoane avem în echipă, ci contează foarte mult cât de mult le pregătim. Dacă dumneavoastră aveți 100 de persoane și dintre acestea vă lucrează doar 3 persoane, că și mie mi se întâmplă și eu am echipă și nu lucrează toți, este foarte important să vă bazați și să ajutați aceste 3 persoane care vă vor aduce beneficiile foarte mari. Deci asta înseamnă să ai o echipă stabilă. Deci nu contează numărul pe care îl ai. Este bine ca tu să lucrezi, să-ți aducă avantaje, dar știm că nu este așa. Este foarte important să-i ajutați și ca ei la rândul lor să-și ajute pe cei din echipa lor și așa câștigurile vor fi din ce în ce mai mari. Mai departe vom vedea celelalte pachete care costă, deci care deja încep să coste. De exemplu, avem pachetul Booster care este aproape de noi și în funcție de cum lucrăm și în funcție de echipa pe care o avem, îl putem cumpăra. Deci cu banii din pușculiță și cu restul care îl avem, putem cumpăra acest pachet, care ne costă $399. Aici procentele sunt puțin mai mari. Încep deja să crească, 1% câștigurile variabile, 20% bonus de echipă și conducere, 2% bonusuri de vânzări lunare, până la 6 generație. Deci toate au același lucru, numai că diferențiază procentele. Apoi avem pachetul argint, care ne costă $899, 500 de GB și procentele se văd. Deja avem 2% câștiguri variabile din publicitate, deci nu mai câștigăm 1%, avem 2%, așa că automat nu o să mai câștigăm $1, ci vom câștiga mult mai mult. 3% bonusuri de vânzări lunare. Avem pachetul aur care ne costă $1599. Avem 1 terabyte de spațiu, live în box-uri, 30% cashback, 30% bonus de echipă, 2% câștiguri variabile și 4% bonusuri de vânzări lunare până la 6 generație. Pachetul platină ne costă $2999. Avem 5 TB, 40% cashback și cum puteți vedea deja au crescut. 5% avem bonusuri de vânzări lunare până la 6 generație. Deci mult mai multe avantaje și mult mai repede ca să putem scoate bani. Pachetul vizionar ne costă $5.999. Avem beneficiile personale de 10 TB, 50% cashback, deci este cel mai mare pachet și cel mai bun. Aici vreau să ajung eu și chiar vă doresc să ajungeți toți. 30% bonus de echipă, 2% câștiguri variabile și 6% bonusuri de vânzare lunare. Deci vedeți că din ce în ce câștigurile sunt mult mai mari. Comisioanele pentru progresarea echipei, deci în funcție de pachetul pe care îl avem, avem și altceva de câștigat. De exemplu, dacă suntem booster avem $30,
Deci absolut toate pachetele generează comisioane. Din vânzări, absolut tot. Chiar dacă suntem gratuit, avem de câștigat. Deci dacă suntem margini $70, aur 100 și așa mai departe. Deci 200, 300 până la vizionat. Deci cu fiecare ne punem o întrebare cum putem să scoatem banii. Este important și este foarte bine pusă această întrebare. Deci empresa are un card al ei care se numește GAPI și prin acest card, în momentul când noi avem deja bani acumulați în acea căsuță ca să-i scoatem, putem să cerem acest card sau mai avem o altă opțiune de a face transferență în contul nostru bancar. Deci sunt două opțiuni. Aici fiecare decide ceea ce vrea și cum vrea să scoată banii. Avem anumite planuri de carieră pentru a câștiga foarte mulți bani. Deci mulți. Aici nu se câștigă bani numai din acele lecții sau exerciții pe care le facem zilnic. Sunt bani din mai multe locuri. De exemplu, avem punctele generate de echipă, din vânzările de echipă, în funcție de, cum spuneam înainte, de ceea ce suntem, avem și bani de câștigat și puncte care ni se strâng. Aceste puncte ne dau avantajul, deci au avantajul că se vor strânge pe tot parcursul vieții noastre cât vom sta în Libertagia. Deci niciodată nu vor expira. La un an de zile când vom renova contractul, aceste puncte sunt deja acumulate și se acumulează an după an. Dacă suntem în booster, avem 100 de puncte generate, argint cu 300 de puncte. Acestea sunt din vânzări. Deci să reținem. Avem banii care i-am vorbit în pagina anterioară și punctele generate de la echipă. Aurul are 500 de puncte, platina 1000 și vizionarul 1500. Deci obținem între 15 și 30% în funcție de pachetul care suntem. Din vânzările pe care le avem, ce calificări avem? De exemplu, punctele acumulate despre care am vorbit mai înainte, în momentul când s-au strâns, deci când ajungem la 30.000 de puncte, avem calificarea de rubin și obținem o tabletă. Esmeralda, apoi, cu 70.000 de puncte, un ultrabook, diamantul, calificarea de diamant, are o retragere milionară, dublu diamant, care este liderul acum spaniol pe care eu îl urmăresc, deci pas cu pas, deci aici este foarte important de a avea o croazieră, triple diamant și ambasador mondial pe care vei avea de câștigat mașină, vilă și așa mai departe. Deci aceste comisioane și toate punctele se vor strânge și vei ajunge să câștigi aceste lucruri. Propunerea empresei este următoarea. De să constituiască o societate inteligentă care să vă permită să munciți de acasă. Cred că mulți am visat să putem lucra de acasă fără să avem șef și fără să avem un program. Deci aici apoi vine întrebarea și ce are acesta de face cu noi. Deci visele tale pot fi mai mari decât îți imaginezi. Poți să câștigi premii peste premii, în afară de bani și libertatea ta financiară, la care visezi și la care visăm toți. Această companie este o companie de încredere, așa cum v-am spus, are un birou foarte stabil în Portugalia și mai are unul în La Coruña, care se deschide curând. Deci nu este absolut nimic ascuns. Tot timpul s-a vorbit deschis despre problemele care s-au avut, se cunoaște care este președintele și așa mai departe. Deci nu te reține absolut nimic să nu te înscrii în această companie și să nu continui în această companie. Foarte important este să mergi să vorbești cu sponsorul tău, cu cel care te-a adus, să-i pui întrebări și el îți va da multe informații. Este foarte bine să
să mergi la conferințe, chiar dacă în această seară a fost, deși emoțiile mele nu mi-au trecut pentru că am avut probleme și credeam că nu o să reușesc cu asta, dar până la urmă s-a rezolvat. Deci haideți să mergem la puține întrebări, la câteva întrebări. Văd că deja cineva m-a întrebat, a retras cineva bani până acum, pentru toți cei care îi întreb ziceau că nu au scos nimic. Depinde, deci depinde fiecare ceea ce vrea să scoată. Dacă vreți să scoate $60 pe lună, trebuie să așteptați să acumulați cei $300 și de scoate. Dar eu vă sfătuiesc să mergeți, să vă faceți echipă, să lucrați. Deci a lucra înseamnă să contactați. Nu trebuie să munciți, să transpirați, ci doar să stați pe internet, să contactați prietenii dumneavoastră, prietenilor și așa mai departe. Au scos bani, da. Javier Figueras, care este liderul Spaniei, da, a scos și a anunțat și s-au scos bani. Florin, Elena Dana, ne puteți ajuta cu aceste materiale în limba română pentru a ne ajuta echipa. Deci cum să vă pot ajuta cu aceste materiale în limba română? Chiar vă las să vă înscrieți. Aștept să scrie. Elena, chiar te rog. Deci eu vă rog să veniți continuu și îmi cer scuze iarăși la conferințe, pentru că aici se pot învăța multe. Deci în momentul când eu o să am toate video-tutoriale traduse și bine făcute, o să le urc în YouTube. Deci toate acestea sunt traduse de mine, mai sunt mici greșeli, nu le-a verificat nimeni decât eu singură și am câteva luni bune de când muncesc aici. Îi mulțumesc soțului meu în primul rând când a ascultat asta, că mă ajută, îmi face mâncare de cu aspiratorul, mă șterge praful, săracul, l-am zăpăcit. Numai puțin. Haide că opresc puțin ca să pot să citesc, da? Și apoi dăm drumul iarăși la chat. Care este vârsta minimă de intrare? 14 sau 18 ani. Două, care sunt taxele de administrare și bancare. Da. Regula privind completarea structurii binare. Deci la structura binară o să ajungem în altă conferință să vorbim mai mult despre ea. Dumneavoastră faceți-vă echipă și întrebați sponsorul dumneavoastră în ce parte sunteți băgați și în partea cealaltă vă băgați invitații ca să aveți, deci asta așa puteți. Deci picioarele, cum le numesc ei, să fie centrate și pe parte și pe cealaltă. Care este vârsta minimă de intrare? 18 ani. Deci la 14 ani sau la 16 ani se poate intra, poate să aibă Lightning Box-ul gratuit, dar nu poate lucra, pentru că nu are vârsta de 18 ani, nu este major. Deci poate să intre, să-și facă prieteni, dar chiar dacă va lucra, deci nu știu dacă va avea temele și dacă le are, în momentul când vă cere să urcați documentele, se vede că este un minor și nu are voie. Deci se poate înscrie. Care sunt taxele de administrare și bancare? Taxele, deci pentru acea card se plătește $30 pe an și atât. Și transferența nu știu, adică dacă sunteți în România sau în Spania depinde, deci ca să vă trimeată aceasta prin poștă nu știu cât se plătește. Bancare, 3 este o regulă bine. Asta, da, deci asta era regula privind completarea structurii. Elena, am înțeles, bine, mulțumesc. Ioana, câți membri ai în echipă? Eu am ceva membri. Mi-a mai pus cineva întrebarea, și nu numai o singură persoană, mai multe, cât bani ai scos. Nu, cât bani ai câștigat până acum. Deci în momentul când voi ajunge la vizionar am să anunț. Deci am să anunț și în Facebook și în grupul pe care îl avem. Numai atunci. Am persoane care lucrează sau nu lucrează. Deci eu am persoane în toate țările, nu am persoane numai din România. Vă spun sincer că cel mai mult, și îmi pare rău să vă spun lucrul ăsta, cel mai mult lucrează cei din alte țări.
decât românii noștri, pentru că ei vor banii imediat și nu se gândesc că aceasta e o afacere, ci gândesc că deja sunt angajați și vor banii imediat. Și asta este o greșeală. Oscar. Por el chat pueden preguntar. Da. Gracias, Oscar. O să deschidem iarăși. Puteți să puneți întrebări în continuare. Deci am deschis ca să puteți scrie și îl opresc când pot să citesc, că altfel nu pot să le văd. Da? Deci aștept. Mai aveți alte îndoieli despre pachetul bronz? Dacă încă n-ați intrat sau sunteți chiar la început, aveți vreo îndoială, vreo întrebare? Și eu vă mulțumesc și îmi cer scuze din tot sufletul. Deci chiar vreau ca această prezentare să fie urcată în YouTube deja, să fie publică. Îmi pare rău, dar cu atâtea probleme care le-am avut, sper să fac altă prezentare. Între acestea să urc deja ca toți românii să le asculte și să le învețe. Deci aceasta este pentru toți. Și eu îți mulțumesc, Florin. Și vă mai aștept în continuare. Vă aștept cu prietenii dumneavoastră și chiar singur dacă prietenii nu vor. Cum putem plăti un pachet superior? Haideți să vă răspund după. Membrii de familie, de ce documente înțeleg? Vă las să scrieți și apoi opresc chat-ul și vă răspund, da? Așa, vă mulțumesc că aveți atâta curaj. Chiar vă mulțumesc. Dar și eu sper ca românii să fie mai deschiși. Asta vă spuneam. Deci am o persoană din altă țară care deja e nebun. Nici nu aveți idee câte persoane are. Și este, deci așa ceva n-am văzut. De la bun început. Eu îi dau informații, îl țin informat, pentru că asta este datoria mea, dar el lucrează și lucrează. Nu sunt prea multe. Bine, haideți să oprim puțin ca să pot să merg sus să răspund, da? Vă mulțumesc. Cum putem plăti un pachet superior? Deci, sunt mai multe metode, dar cel mai bine este ca în acest moment să vă puneți în contact cu sponsorul dumneavoastră sau cu un lider superior. Deci liderii superiori, dacă nu-i cunoașteți, sponsorul meu este un lider superior. Sunt cei care au toate, absolut toate eramenta, cum să le spun, că chiar nu știu să le spun. Deci știu cum să lucreze. Deci dacă vreți într-adevăr să vă cumpărați un pachet, contactați-mă în Facebook dacă sunteți la Florin sau să mă contacteze el și eu vă pun în legătură cu sponsorul care știe, deci cu liderul superior. Deci numai ei poate să vă spună să vă răspundă la această întrebare. Puteți, sau poate v-ați referit cum puteți cu bani sau fără bani. Deci puteți cu echipa, deci ca să vă răspund și la această întrebare, dacă n-ați spus-o, ori luați bani din buzunar dumneavoastră, ori faceți repede o echipă care vă generează banii și apoi îl cumpărați. Anton Florin. Membrii de familie, ce document încearcă pentru verificarea adresei, pentru că facturile sunt în numele proprietarului. Foarte bine, asta e foarte important. Deci, dumneavoastră că sunteți român, cum sunt și eu, și toți, eu am domiciliu stabil. Deci am un domiciliu și nu trebuie așa ceva. Pentru cei care nu au domiciliu și nu au nici factură, proprietarul casei trebuie să dea o declarație pe proprie răspundere, că dumneavoastră locuiți acolo și să demonstreze cu o factură pe numele lui. Asta este important. Deci această declarație o găsiți în alertă, în back office, în alertă. Dacă nu sunteți lămuriți și sunteți invitați de o altă persoană, nu sunteți în echipa mea, mergeți la sponsor și el vă duce în alerta de la back office de la Libertagia. Dacă sunteți în echipa mea, contactați-mă în Facebook, Ioana Preduță, am același nume, sau în Skype. Da? Vă mulțumesc. Florin. Invitat Florin. Mulțumesc și eu îți mulțumesc. Da.
Pisica, mulțumesc, dar la români le trebuie puțină încredere, le trebuie mai multă încredere, pentru că dacă nu avem încredere nu putem face nimic. Trebuie să riscăm. Și ce riscăm aici? Deci nu riscăm absolut nimic. Atâta timp cât stăm în Facebook și ne jucăm, așa putem să facem aceste teme gratuit și să câștigăm un ban. Deci asta trebuie să le spuneți la cei pe care îi cunoașteți și la cei pe care îi contactați. Încercarea moarte nu are. Eu am încercat și văd că merge și am toată încrederea. Deci eu chiar am încredere că va merge bine. Elena, am încercat să fac niște materiale, dar mă descurc greu cu traducerea. Da, este foarte greu. Deși de asta v-am spus că este bine să lucrați în echipă. Eu lucrez, am o echipă foarte bună și mulțumesc echipei mele care mă ajută și îmi trimit aceste materiale editabile. Dar peste puțin timp o să fie urcate. Și o să le vedeți. Ioana, sper că românul să fie mai deschis, asta spuneai și eu, sper să fie mai deschis, dar chiar așa este. Nu sunt multe întrebări, mie îmi place și chiar acum chiar m-am deschis la conversație, că până acum aveam atâtea emoții cu problema pe care am avut-o. Putem face prezentări în România. Da, puteți face prezentări în România. Vă las chat-ul deschis și să-mi spuneți aici, Călin Marin. Dacă sunteți în România, se pot face prezentări, dar ori așteptați să vin eu în luna august, ori dacă nu, trebuie să vă pregătiți. Vă puneți în contact cu mine și vă spun ce trebuie să faceți ca să faceți aceste pregătiri. Aștept să mai înscrieți. Deci chiar vă aștept să mai scrieți, da? Așa, Petica, în cât timp trebuie să trimitem actele? Într-o lună de zile trebuie să le trimiteți. Deci aveți o lună de zile la dispoziție. Dacă nu știți, contactați sponsorul sau dacă eu sunt sponsorul dumneavoastră, mă contactați pe mine. V-am spus pentru cei prezenți. Dacă sunteți invitații mei, pentru că nu v-am spus de la început să vă puneți INV Ioana așa, contactați-mă în Facebook, Ioana Preduț, și acolo am să vă las, sau în Skype puteți să-mi trimiteți, dacă aveți Skype, invitație ca să conversăm mai bine, așa putem să și vorbim, nu numai să ne scriem. Antone Florin, la înregistrare trebuie pus obligatoriu CNP, unii se feresc, numărul CE nu e bun. Nu este adevărat, deci nu ne cere CNP-ul, ne cere doar seria și numărul de la buletin sau de pe pașaport. Deci nu știu cine v-a spus că vă cere CNP-ul. Apoi când trebuie să urcați actele, trebuie să faceți fotocopie scanată și să le urcați. Deci asta da. Daniel, eu am trimis numai copie după buletin și mi-a acceptat actele. Nu a trebuit să trimit factură. Foarte bine, pentru că dacă locuiești în casa respectivă, nu mai trebuie să trimiți o factură. Îl pui de 3 ori. Deci în toate cele 3 căsuțe pe care le ai, tu pui buletinul tău. Florin, ce înseamnă GeaGIF? Ce înseamnă GeaGIF? Este tombola online. Deci aici puteți să jucați, eu v-aș sfătui să nu jucați, să pierdeți banii, dar dacă vreți să jucați, este ruleta, o tombolă unde puteți câștiga, ați observat, telefoane, mașină, laptop și așa mai departe, chiar și o casă. Pentru cei care vor să joace, poate să joace. Deci intrați în Bank Office și acolo vedeți cum să vă înregistrați. Mai departe. Daniel, ce se întâmplă dacă la înregistrare persoanele nu își trec seria și numărul după BE? Deci o să aveți o problemă, pentru că dacă nu vă înregistrați corect, nu aveți cum să primiți cardul și nici nu puteți să documentați că sunteți dumneavoastră. Deci această companie este foarte serioasă și în momentul când tu trebuie să-ți scoți banii, nu poți. De aceea, în momentul când tu vei trimite documentul în această lună de zile, în acest timp de o lună de zile și va vede că nu ai nici seria, nici buletinul normal, te va respinge și te va scoate afară. Dacă nu, trebuie să trimiți un ticket la impresă ca să-ți rezolve această problemă. Pentru că s-a mai întâmplat să scrie greșit, deși se rezolvă problema. Dar eu chiar vă sfătuiesc să vă scrieți de la început cu adresă și buletin sau pașaport ce aveți dumneavoastră.
Marian. Cum aflăm numărul total al membrilor din echipa noastră? În momentul când intrați deci sincer să vă spun în limba română, eu vă spun în spaniolă sau deci este 1, 2, a 3, în back office, al treilea cuvânt îl aveți de members în engleză, cred că așa se numește. Dați click pe el și intrați în binariu și acolo vedeți jos câte persoane aveți. Deci în partea dreaptă, după ce ați dat click în binariu, o să vă vedeți persoanele în partea dreaptă, numărul persoanelor pe care le aveți, o să vedeți e-mail-ul lor, numele, nickname-ul, absolut toate datele. Așa, Pitica, este o problemă dacă stați puțin că opresc puțin, da? Că am trecut peste... E o problemă dacă am depășit luna stabilită? Nu știu, deci eu v-aș sfătui deci vă las o lună de zile, nu știu, deci e foarte simplu să le urcați și apoi nu știu. Posibil că nu este o problemă, dar de ce să vă spun că... Deci eu aș face tot posibilul să le pun în această lună. Cristian, dacă înscriem pe cineva și nu știm să le dăm amănunte, putem să contăm cu dumneavoastră sau ce facem? Exact, eu sunt aici pentru a vă informa și a vă ajuta până la 6 generații pe care o aveți și nu știți informațiile, pentru toți cei care, toți cei care aveți echipe, să știți, dacă nu știu cei din echipă să le dea informații, contactați cu sponsorul. Eu cred că am pe aici invitați, sunt din echipa mea și eu vă ajut în absolut tot. Și pe cei care sunt din afară. Deci chiar dacă nu sunt în echipa mea și sunt în Libertate, toți care sunt români, aduceți și la conferințe, puneți-mi întrebări că nu este nicio problemă. Florin, network binari. Clar. Asta era. Acolo intri. Și acolo îl găsești. Ioana. Se cheamă ca pe mine. Ioana, te rog frumos, dacă facem o greșeală la înscriere, cum remediem? Deci trimite ticket la impresă, deci dacă ești în echipa mea, contactează-mă, dacă nu, contactează cu sponsorul tău. Deci Libertate are o pagină specială unde se trimite un ticket și acolo spunem problemele noastre. Deci se vor rezolva, chiar dacă durează câteva zile sau o săptămână, nu vă speriați, pentru că sunt deja 600.000 de persoane înscrise, dar totul se rezolvă. Pentru că au fost probleme și eu am avut o problemă cu e-mail-ul și mi s-a rezolvat. Deschidem chat-ul. Continuați cu întrebările. Deci ați înțeles, totul se... Nu ai pentru ce. Și eu îți mulțumesc. Daniel, păi și ce trebuie făcut? Eu am cont creat din noiembrie și am trimis actele acum 2 zile. Dacă ți le-a trimis, este foarte bine, pentru că acolo sus, după ce trimitem actele, ne scrie că s-au trimis cu succes. Deci asta e foarte important ca să observați. A avut o perioadă când a fost închis deci trimiterea actelor și poate de aceea. Deci compania nu este atât de rea și strictă ca să nu vă lase să vă dea o șansă să le trimiteți. Deci nu este nicio problemă. Este foarte bine. Marius, bună seara. Ce scriem la document? La document care? Unde urcați? Haide că vă las să scrieți. Florin, o să-l opresc ca să pot să citesc, să-i dau răspuns lui Daniel. Ce scriem la document? Deci când urcați documentele, nu știu la care vă referiți, Marius. Deci dacă urci documentele,
îți trimiți o fotocopie scanată. Dacă scrii la document, scrii seria și numărul de la buletin sau de la pașaport. Deci asta scrie. Daniel, și cum îmi introduc seria și numărul în cont? Deci îl aveți în momentul când vă înregistrați, vă cer numărul de la document. Nu știu cum vine în limba română pentru că eu m-am înscris în engleză. Acolo îl vedeți, deci dacă traduceți pagina, o să vedeți că vă scrie în documente. Despre asta mă documentez și vă spun vinerea viitoare. Deci nu uitați să-mi puneți aceeași întrebare, da? Pentru că o să merg în pagină, să o traduc în română și o să vă anunț. Mai departe. Nu așa, s-a citit-o. Pitica, dacă am buletin și domiciliul pe România, dar sunt în Austria, ce trebuie să trimit? Depinde unde stai. Deci dacă tu ai domiciliul pe buletin, cum l-avem toți, că așa este, din România, acolo în Austria, unde stai, trebuie să-ți trimiți ori o factură de la telefon, de la lumină sau de la apă, pe numele tău. Dacă ai mutația de acolo, pui mutația de acolo. Dacă nu, aceste facturi, ca să dovedești. Dacă nu, am mai fost o întrebare mai devreme și le-am spus, proprietarul unde stai trebuie să dea o declarație pe proprie răspundere că locuiește acolo. Deci acestea sunt modele pe care le găsiți aici în alertă, în back office-ul dumneavoastră. Deci asta trebuie să trimiteți. Constantin. Eu am 6 referali direct. Referiți. Și 1 direct în binar. Pe stânga sau 4 pe la U pline. De la U pline. Probabil, iar pe dreapta sunt 2 direct. Și 1 direct. Unde sunt cei 4? Mai făcut varză, chiar nu am înțeles întrebarea. Deci ai 6 referiți direct. Și 1 indirect, în binar. Pe stânga. 4 de la U pline. Probabil, zici tu. Iar pe dreapta sunt 2 direct și 1 indirect. Unde sunt cei 4 direcți? Deci, v-am spus, este foarte important să întrebați sponsorul pe ce parte sunteți băgați sau în ce parte are el piciorul cel mai mare ca dumneavoastră. Deci dacă vedeți de la sponsor în partea dreaptă, de exemplu, că are un picior, deja sunt persoane, băgați-i pe partea stângă ca să-i vedeți, că altfel, chiar dacă sunt direcții dumneavoastră, ei se duc acolo jos. Deci asta se numește un derame. Deci un derame de la toată lumea. Și de aici se câștigă acele puncte de echipă. Așa că nu știu sigur aici cum sunteți dumneavoastră. Pentru că sunt amestecați. Deci uitați-vă bine, intrați în back office și intrați acolo în binar și vedeți ce picior aveți mai mare, unde sunt persoanele. Dacă le aveți pe partea dreaptă, puneți-le dumneavoastră pe partea stângă. Dacă sunt invers, puneți-le pe partea cealaltă ca să le vedeți. Și așa îi vedeți pe toți. Da? M-ați înțeles? Mulțumesc! Claudiu, e suficient copia pe buletin? Este suficient. Dacă se vede perfect, este suficient. Florin, dragi afiliați, am dorit să vă informăm cu cele mai recente actualizări în back office. Schimbări de informații personale, cum ar fi e-mail, număr de identificare sau numele, iar ia mai mult timp pentru a, nu știu ce ai mai zis aici, dar astea normal să fac pentru că acolo sunt mai mulți. În grup. În grupul pe care l-ai deschis. Marius. Da, eu am pus SNP-ul. Foarte bine. Mai deschidem un chat și încheiem, da? Haideți să mai avem, deci anumite Florin văd că nu a terminat sau poate că ai terminat mesajul, nu știu. Marius, da, eu am pus CNP-ul. E bine, dacă am pus CNP-ul, nu trebuie să pui CNP-ul pentru că nu se cere CNP-ul. Se cere numărul de la document. Atât, nu vă puneți CNP-ul.
Mulțumesc că ai înțeles. Așa. Deci dacă ai greșit, poți să trimiți un ticket la companie și să rectifici, pentru că ai nevoie de numărul documentului. Daniel, la mine în dreapta sus, unde scrie Welcome Daniel, îmi pare un semn de al exclamării cu roșu. Asta înseamnă că bine ai venit. Eu cred că asta înseamnă. Exclamării cu roșu. Nu știu, deci nu dau seama cum vine. Acolo sus unde? Pitica, și o să vă streseze tot. Vă streseze tot. O, Ioana, și cu asta am terminat. Dar stau aici în Austria, pe sezon. E vreo problemă dacă trimit numai copia după buletin? Nu este nicio problemă. Dacă este clar, nu ai nicio problemă. Nu o să mă streseze, mulțumesc și te mai aștept. Daniel, de ce? În dreapta sus pe cont. În dreapta sus pe cont. Nu știu. Deci nu-mi dau seama în momentul ăsta. Îmi cer scuze, punem întrebarea data viitoare, că o să intru în banc office să văd că nu înțeleg. Putem asculta această prezentare și în alte zile, o postare pe grup cu prezentarea completă pentru cei care nu sunt la conferințe. Iuliana, deci asta vreau să fac în această seară. Deci vreau ca aceasta să iasă perfect, dar când vrem să iasă perfect, nu este. Eu o să ascult înregistrarea după ce terminăm și dacă este bună, o punem sus ca să o urcăm ca să o asculte toți. Haideți că am trecut peste anumite astea, o să mai scrieți că o să închid și va fi ultima întrebare. Ultimul rând de chat. Mulțumesc, Iuliana. Și apoi o să vă răspund la toți. Mai are cineva de scris? Vă aștept. Ioana, trebuie neapărat să modificăm, putem lăsa CNP-ul și remediem de... Deci am spus, trebuie remediat pentru că nouă ni se cere numărul, seria și numărul. Asta avem noi pe buletin sau pe pașaport. Nu trebuie să vă puneți CNP-ul. Aici nu sunt CNP-uri la ei. Nu știu cum au ei, documentele sunt diferite. La noi se cere în România. Mulțumesc și eu, Ioana. Tichetul în ce limbă îl trimiteți? Îl trimiteți normal... Eu îl trimit în spaniolă pentru că vorbesc spaniolă. Ei sunt portughezi. Îl trimiteți, nu știu, în engleză, ar fi cel mai bine. Daniel, o să oprești chatul pentru că am pierdut câteva întrebări și o să merg să răspund. Așa, haideți să mă despre sus. Mai departe, să am pierdut asta, să ajung, dacă am buletin, de economia, dar și asta, am răspuns și la asta și la asta. Și aici, de la Daniel. Nu știu, Daniel, deși asta te-am spus, că deci nu îmi dau seama. La mine în dreapta sus, unde scrie welcome, Daniel, îmi pare... Nu știu ce e asta, îmi pare rău, o să răspund, deci vinerea viitoare. De ce în dreapta sus pe cont? Probabil nu ai... Deci asta e un binevenit, dar nu știu ce mai departe. Te lasă să intri în cont? Ca să-ți faci semnele. Deci dacă te lasă, este foarte bine. Florin. La ce perioadă timp se actualizează balanța? Balanța. Eu nu văd în cont banii câștigați săptămâna trecută și suntem la sfârșitul unei alte săptămâni. Invitat Florin. Elvis. Deci în fiecare săptămână se face balanța. În fiecare săptămână se plătește. Punctele acumulate se plătesc în fiecare seară după ora 12, ora Portugaliei. Banii îi vedem în fiecare luni sau marți, depinde, dar cum am avut o perioadă instabilă, deci compania a avut o perioadă instabilă, probabil trebuie să mai aștepți. Mai verifică bine contul și dacă vezi că încă o săptămână trece și nu ai bani în cont, trimite un ticket, pentru că banii se vor returna. Deci sunt anumite probleme și de aceea nimeni nu a rămas fără bani, asta ca să știți.
Pitica, am înțeles, mulțumesc și eu îți mulțumesc. Iuliana, i-am răspuns. Este ok, da. Ioana, am înțeles, mulțumesc. Daniel. Tichetul în ce limbă îl trimite? M-a spus în engleză sau spaniolă, că nu știu unde sunteți. Pentru acolo se vorbește portugheză, dar engleza ar fi cea mai bună. Nu știu, poate au și traducători români, asta chiar că nu știu sigur, o să mă interesez, deci chiar o să mă interesez. Bună întrebarea. Florin, mai repetați procentele din câștigurile variabile pe pachete. Le voi repeta săptămâna viitoare la cealaltă conferință. Te aștept. Bine, vă mulțumesc tuturor și eu vă doresc un sfârșit de săptămână bun și sper ca vinerea viitoare să fie totul ok. Eu o să încerc să dau și miercurea conferințe, nu o să fie prezentarea, ci nu o să fie mai multe întrebări. Vă mulțumesc și la revedere. O seară bună și toate cele bune!